Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de prăjitură cu brânză și stafide. Pentru aluat ne trebuie 4 ouă pe care le-am separat, 4 linguri cu zahăr, 4 linguri cu făină, jumătate de plic de praf de copt, un vârf de linguriță de sare și un plic cu zahăr vanilat. Pentru umplutură avem nevoie de 500 de grame de brânză de vaci, 5 linguri cu zahăr, 2 linguri cu făină, 2 ouă, 2 plicuri cu zahăr vanilat, coajă de lămâie și 60 de grame de stafide. Peste albușuri punem praful de sare și le batem în spumă. Acum adăugăm treptat din zahăr și continuăm mixarea. Când au devenit spumă tare, punem și zahărul vanilat și apoi gălbenușurile. Le incorporăm și pe ele. Punem praful de copt peste făină și amestecăm. Apoi adăugăm jumătate din făina peste albușurile bătute și amestecăm de jos în sus. După ce am încorporat bine făina în compoziție, o dăm deoparte. Acum preparăm umplutura. Peste brânză punem ouăle, zahărul vanilat, zahărul și coaja de lămâie. Amestecăm bine. Apoi adăugăm făina. Amestecăm. Și la final punem stafidele. O dăm deoparte. Am aici o tavă tapetată cu hârtie de copt, în care vom pune aluatul, nivelăm După ce am nivelat bine, punem și umplutura. Nivelăm bine totul.
Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 40 de minute prăjitura s-a copt, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem felia. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratuit, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Vă doresc o zi minunată!